Bună! Astăzi o să vă arăt, am promis că o să vă fac acest video cu această carte de modă. Așa. Prima este așa cu toate fetele. Pe urmă o fată pe care am făcut-o și iarăși o fată și un băieț și o fată care nu eu am făcut-o. Iarăși așa, aici n-am avut fetițe și am pus pur și simplu o fată cu un băiat, ce eu am făcut-o, aici în ghilimă, fecioara de mea. Deci o fată, aici iarăși o fată, nu eu am făcut-o, fecioară, așa, ce n-am făcut nimic. Aici am început să fac, aici am terminat. Așa, aici iarăși n-am făcut și are deci astea cicluri pentru ca să fac acest. Păi așa. Aici în colț arată pentru ce model de fată. Și nu așa. Și aici este o fată simplă. Iarăși o fată cu un băiat. Așa. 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 Și ultima așa. Și dacă v-a plăcut video, dați un like, un subscribe și abonați-vă la canalul meu. Bye!